Slăviți să fie Domnul! Amin. Vântul Domnului din Faptele Apostolului, capitolul 17, începând cu versetul 15, care spune astfel, pagina Bibliei 1178, Faptele Apostolului, capitolul 17, începând cu versetul 15. Cei ce însoțeau pe Pavel l-au dus până la Atena. Apoi s-au întors cu însărcinarea să ducă lui Sila și lui Timotei pe omul ca să vină cât mai curând la el. Pe când i-a așteptat Pavel în Atena, îi se întărâta Duhul la vederea acestei cetăți pline de idoli. În sinagogă stătea deci de vorbă cu iudeii și cu oamenii de mărturie Dumnezeu, iar în viață stătea de vorbă în fiecare zi cu aceea pe care îi întâlnea. Unii din filosofii epicurieni și stoici au intrat în vorbă cu el. Și unii ziceau, ce vrea să spună palavragiul acesta? Alții, când l-au auzit că vorbește pe Iisus și învierea, ziceau, pare că vestește niște Dumnezei străini. Atunci l-au dus la aeroport și au zis, putem să știm care este această învățătură nouă pe care o vestești tu? Fiindcă tu ne-ai adus ceva ciudat la auz. Am vrea să știm ce vrea să zic aceasta. Căci toți atenienii și stăpânii străinii care stăteau în Atena nu-și petreceau vremea cu nimic altceva decât să spună sau să asculte ceva nou. Pavel a stat în picioare în mijlocul aeroportului și a zis, bărbați atenieni, în toate privințele vă găsesc foarte religioși. Deci pe când străbăteam citatea voastră și vă uitam de aproape la lucrurile la care vă închinați, voi, am descoperit chiar și un altar pe care este scris unui Dumnezeu necunoscut. Ei bine, ceea ce voi cinstiți fără să cunoașteți, aceea vă vestesc eu. Dumnezeu care a făcut lumea și tot ce este în ea, este Domnul cerului și al pământului și nu locuiește în temple făcute de mâini. El nu este slujit de mâini omenești, ca și când ar avea trebuință de ceva. El care dă tuturor viața, suflarea și toate lucrurile. El a făcut ca toți oamenii ieșiți dintr-unul singur să locuiască pe toată fața pământului. Le-a așezat anumite vremi și a pus anumite votare locuințelor, ca ei să caute pe Dumnezeu și să se silească să-L găsească bujbuind, păcat că nu este departe de fiecare din noi. Căci în El avem viața, mișcarea și ființa, după cum au zis și unii din poeții voștri, suntem din neamul Lui. Astfel, dar, fiindcă suntem din neam din Dumnezeu, nu trebuie să credem că Dumnezeu este asemenea aurului sau argintului sau pietre cioplite cu meșteșugirea și scusința omului. Dumnezeu nu ține seama de vremurile de neștiință, ci poruncește acum tuturor oamenilor de pretutindeni să se pocăiască. Pentru că a rânduit o zi în care va judeca lumea după dreptate, prin omul pe care l-a rânduit pentru aceasta și despre care a dat tuturor oamenilor o dovadă netăgăduită prin faptul că l-a înviat din morți. Când au auzit ei din vierea morților, unii își băteau joc, iar alții au zis, asupra acestor lucruri te vom asculta altă dată. Astfel, Pavel a ieșit din mijlocul lor. Totuși, unii au trecut de partea lui și au crezut. Între aceștia era Dionisie Areopagitul, o femeie numită Damaris și alții împreună cu ei. Amin. Păi, mi se vorbea celălalt. Din toată ei mă doresc ca Dumnezeu să vă binecuvânteze. Este un har pentru mine să fiu dumneavoastră. Nu vă cunosc și din câte știu eu, n-am fost niciodată dumneavoastră. Dar vă aduc salutările fraților din Buzău, de pe Valea Buzău, unde împreună cu soția și cei 9 copilași slujim de 9 ani de zile. Nu știu câți dintre dumneavoastră ați auzit din biserică din Buzău. Poate că n-ați auzit. Nu, sunt multe, știți puține și dumicuțe. Dar și acolo frații slujesc Domnului și la chemarea Domnului ne-am mutat în urmă cu 9 ani acolo ca să slujim Domnului. Dacă Domnul vă pune pe inimă și vă amintiți, mai rugați-vă și pentru noi. Mă uitam la dumneavoastră ce binecuvântați sunteți. Eu mă întreb dacă dumneavoastră mai realizați cât de binecuvântați sunteți. Am intrat, sunt aici cu 4 din cei 9 copilași și când am intrat și am văzut copilașii aici, am văzut fanfara, am văzut tinerii care au cântat orchestra. De fiecare dată când mă duc într-o astfel de biserică, parcă îmi plâng inima.
Băiatul meu sunt mai mare care ești cu mine. I-am luat o trompetă, dar n-avea cine să nu vezi acolo trompetă. Avea să dăm până afară, n-avem până afară. A doua fetița mea, la 8 ani, spunea, tată, ia-mi și mie un flaut, că totul cum cântau și lorile. Vreau să mă duc și am spus, n-are cine să te învețe la flaut. Nu știu dacă dumneavoastră realizați ce binecuvântat sunteți. Nu știu dacă realizați ce mare har copiii dumneavoastră să poată sluji Domnului de la vârste de frage de miserie. Domnul să vă dea harul acesta mai departe și să fiți mulțumitori, să nu vă ratați. Și vă mai îndemn ceva. Aceste bucurii care sunt și când faceți sufletul frumos, nu le țineți doar pentru dumneavoastră. Cântările aici au sunat extraordinar de frumos. Dar eu vă spun că pe străzile Buzăului sunt mai frumos. Acolo în parc mare și pe sate am fost frutații. Ne-au mai scos unii afară, dar nu e nicio problemă că trebuie să reținem Evanghelia și Dumnezeu să vă binecuvânteze. Amin. În această zi, la această ocazie de sărbătoare, când am înțeles că 5 persoane îmbrăcate în alt 5 tineri vor încheia un legământ cu Domnul în apa botezului, suntem la această zi și cuvântul care, la care am rămas și care Domnul mi l-a pus pe inimă este acest cuvânt care se află și care l-am citit din Faptele Apostolilor, capitolul 17, unde Pavel ajunge undeva într-o cetate, în Atena, cu cam 2000 de ani în urmă. Și când a ajuns acolo, a văzut mulți idoli, multe altare. Și oamenii se închinau la tot felul de Dumnezei, cum se închină oamenii și astăzi. Oamenii din vremea modernă, de la noi, din vest, se închină la Dumnezei, dar nu-s Dumnezei făcuți din lut. Eu în urmă cu vreo 12 ani de zile am fost, 13 ani am fost în India, de două ori, și acolo am văzut cum oamenii se închinau fizic, făceau Dumnezei din lut, cu paie, după aceea boxeau în diverse culori și dădeau diverse forme și se închinau la pământ înaintea lor. Ei, oamenii din lumea modernă, din vest, nu se închină înaintea unor astfel de Dumnezei. Dar și ei se închină unor Dumnezei. Se închină, de exemplu, fotbalului. Unul dintre cei mai mari Dumnezei astăzi este fotbalul. Nu contează că are altă treabă, nu contează ce că biserică, pentru el e fotbal. Nu contează că e parcul, e Crăciun, e fotbal, s-a încheiat totul. Pentru alții, Dumnezeu este plântecele, mâncare. Când e vorba de mâncare, lasă totul, nu mai contează nimic. În ziua când era Pavel în Atena și străbătea cetatea aceasta, străzile, a văzut și un altar pe care scria unui Dumnezeu străin. Și a spus el, acestui Dumnezeu pe care voi îl cinstiți, îl cinsteau prin faptul că au făcut un altar unui astfel de Dumnezeu, dar care nu-l cunoașteți, eu vin să vă spun despre el. Acest Dumnezeu care este Dumnezeul cel viu și adevărat, slăvit să-i fie numele. Acesta este Dumnezeul care ne-a creat. Cel mai bine și cel mai frumos și Evanghelia, cuvântul lui Dumnezeu, începe cu Dumnezeu. Vreau să înțelegem foarte clar în seara aceasta, Evanghelia, pocăința lui despre oameni. Pocăința nu are în centru omul, nu are în centru pe păstor, nu are în centru fanfara. Pocăința are centru, un centru pe Hristos. Centrul bisericii nu sunt copii, măcar că ne bucurăm de ei. Centrul bisericii nu sunt alte formații. Centrul bisericii este Hristos, slăvit să-i fie numele. Și atunci, cuvântul Domnului, când vorbim despre Evanghelie, cuvântul Domnului spune în Exod, capitolul 34, versetul 6, că Domnul a trecut pe dinaintea lui Moise și a strigat. Și au zis cum se descrie Dumnezeu pe sine. Oamenii astăzi au tot felul de idei despre Dumnezeu. În mod special în lumea de afară, în filme, în ceea ce vorbesc oamenii, în ziare, oamenii politici care au oarecare voce și apar în fiecare seară la televizoare și vorbesc și ei despre un Dumnezeu. Dar nu-i Dumnezeu în adevărat. N-au înțeles cum e Dumnezeu în adevărat. Ci și-au făcut un Dumnezeu al lor. Un Dumnezeu care îți dă voie să faci ce vrei tu, în care îți dă voie să trăiești cum vrei tu, dar vezi și tu la biserică, vii aici, spui și tu o rugăciune, faci tu o cruce, faci ceva și Dumnezeu îi te iartă. Asta nu-i Dumnezeul adevărat. Evanghelia începe cu Dumnezeu. Evanghelia începe cu cine este Dumnezeu. Și iată cuvântul pe care Dumnezeu îl spune despre El însuși. Domnul Dumnezeu este un Dumnezeu plin de îndurare, slăvit să-i fie numele. Și milostiv.
în ședul armonie, plină de bunătate și credincioșie, care ține dragostea până în mic de neamul de oameni, iartă fără de legea răzvrătirea și păcatul, dar nu socotește pe cel vinovat, drept nevinovat, și pedepsește fără de legea părinților în copii și în copiii copilor până la al treilea și al patrulea neam. În sistemul nostru judecătoresc, în țara noastră, sunt oameni care sunt puși să judece. În Parlament se fac legi, se tot schimbă, că nu sunt bune. Deoarece că au schimbat legea sănătății, dacă nu mă știu, dată în 2010, au schimbat-o de 2000 de ori. De 2000 de ori. În 12 ani. Că numai nu era să mă prinde și acolo și acolo. Ei, Dumnezeu când a dat legile lui, asta nu se schimbă. Dumnezeu este un Dumnezeu, spune aici, care nu socotește pe cel vinovat. Drept nevinovat. Dar acest Dumnezeu, care, despre care citeam, El este plin de îndurare și milostiv. În această seară asistăm la un act prin care niște persoane care cântau aici, viața mea s-a schimbat. Ele vin înaintea noastră să mărturisească că s-au întâlnit cu acest Dumnezeu. Ei, când ne întâlnim cu acest Dumnezeu, trebuie să înțelegem că Dumnezeu nu-i ca noi. Dumnezeu nu-i ca politicienii noștri. Dumnezeu nu-i ca oamenii din jurul nostru. Dumnezeu nu-i ca judecătorii din vremea noastră, unii dintre ei. Dacă ai ceva, te duci, dai ceva, cunoști pe cineva, faci rezolvi. Cu Dumnezeu nu merge așa. Singura șansă pentru noi este să ajungem la Dumnezeu prin jertfa Domnului Iisus Hristos. Altfel nu există șansă de mântuire. Nu se pune în balanță, oamenii spun, măi, știu eu cum e Dumnezeu. Dacă în vremea când trăiești pe pământ, faci păcate, dar dacă pe lângă păcatele alea, faci și niște fapte bune, apoi la final Dumnezeu pune așa într-o balanță. Pune păcatele care le-ai făcut tu, dar pune și faptele bune care le-ai făcut. Și dacă astea care sunt bune trag mai jos în balanță decât cele rele, apoi Dumnezeu te primește la El în cer. Asta nu-i după Biblie. Asta nu-i Dumnezeu, adevărat. Este un Dumnezeu, dar un Dumnezeu care și-l-a făcut oamenii, un idol. Le place. De ce? Pentru că îți dă voie să trăiești cum vrei tu. Îți dă voie să faci ce vrei tu. Dar, la final, mai dai și tu niște bani, cum o fost și dintre politicienii noștri care, după ce au făcut și au trăit și au furat și au făcut, au mai făcut o biserică, au mai dat niște bani și lasă că Dumnezeu e cu noi. Ce să nu-i Dumnezeu? Dumnezeul adevărat spune așa, El nu socotește pe cel vinovat, drept nevinovat. Înaintea acestui Dumnezeu suntem în această seară. Înaintea acestui Dumnezeu, cinci persoane vor încheia legământ, vor intra la Papotezului și vor mărturisi că s-au întâlnit cu acest Dumnezeu. De aceea cuvântul Domnului ne învață și ne spune și cuvântul care l-am citit. Când Pavel vorbește, el cheamă și spune așa. În Faptele Apostolilor, capitolul 17, versetul 30. El nu ține seama, Dumnezeu nu ține seama de vremurile de neștiință și poruncește acum tuturor oamenilor de pretutindeni să se pocăiască. Cuvântul acesta, pocăință, a ajuns cumva să ne incomodeze. Copiii, vouă, vă place când colegii voștri vă spun pocăi la școală. Zice pocăi. Tineri, dacă scrie pe tine, uite pocăința, ce zici? Te bucă, ale lor. Vrești ca pe jos. Parcă am ajuns să ne fie rușine de cuvântul acest. Uite pocăința. Când am dat în urmă cu 9 ani în Buzău, oamenii se erau speriați de noi. Am ajuns de acolo, aveam doi copii. Și m-am dus acolo și oamenii au spus, să-i tari, să nu avestea bătrânii, se uitau la noi. Trecut anii, la o soție, la început a făcut un program cu copii, făceam fiecare săptămână, i-au pus copii.
La un moment dat a spus învățătoarea de la școală care era și soția preotului, a spus să nu mai mergeți acolo, că ăștia se gândă la Dumnezeu străini. Soția și-a spus, au mai venit puțin, după aia nu au mai venit. Dar au trecut ani și toată slava să fie a Domnului. Fetița noastră, prea mare, de 10 ani, a fost la școală, numai cu toți 3 ani, și la ora de religie, care avea tot mai cu această Doamnă, învățătoare, i-a spus, transmite părinților tăi felicitări pentru modul în care v-au crescut. Iată pocăință. Dacă ne aud că ești pocăit, îmi spune că ești pocăit, parcă nu așa să te pași în bancă, undeva, nu știi că sunt pocăit, zică penticosă, sunt mai frumos. Dragii mei, pocăința aceasta a ajuns să ne cam incomodeze. Cuvântul acesta parcă nu mai ne place. Parcă e așa greu când oamenii spun, de pocăitul. Ce este pocăința? De unde vine pocăința? Că unii spun, măi, pocăința, asta vine de la american. Pocăința vine de nu știu unde. Dragii mei, pocăința vine de la Iisus Hristos, slăviți-i de lumea. Hai să zicem de lumea. Matei, capitolul 4, versetul 17, de atunci încolo, Iisus a început să propovăduiască și să zică, eu citesc cu câteva în traducere ortodoxă, pocăiți-vă că s-a apropiat împărăția lui Dumnezeu. Într-o zi eram la Arad, înainte să plec, și am intrat până acolo într-o catedrală ortodoxă foarte mare din centrul Aradului și am spus, Doamne, dați-mi și mie, vă rog, o Biblie, că vreau să văd. Am luat o Biblie și m-am mutat în Biblia aceea din care citește preotul. Să văd și acolo scrie la fel. Mirarea mea a fost foarte mare. Scrie la fel. Pocăiți-vă că s-a apropiat împărăția lui Dumnezeu sau căci împărăția celor este aproape. Ce este pocăința? Este doar pentru anumiți oameni, pentru sectare, pentru pocăiți, pentru ei? Ce e pocăința? Vreau să vă primă să aceasta puțin la acest cuvânt pocăință. Să înțelegem că Dumnezeu este acela care a cerut pocăința, care a instituit pocăința. În seara aceasta nu vreau să supăr pe nimeni, m-am obedit să lovesc în cineva. Dar, dragii mei, suntem datori să vestim Evanghelia lui Dumnezeu așa cum este ea. Vezi, Matale, dacă mergi la doctor și doctorul descoperă că ai o problemă gravă, Doamne, ferește, nu se întâmplă, dar dacă descoperă, de exemplu, că ai cancer, tot mai mult se răspunde de cancer noastră. Și nu spune nimic aceea, spune, auzi, Doamne, ești perfect sănătos de acasă, ești bine. Dar spune la soție sau spune la ai tăi, vedeți că în două săptămâni îngropați. Îți face? Nu te-ai bucurat să spună adevărul? Și vezi că se șotesc aia între ei, măi, se spune, de toate fața. Ei, cuvântul lui Dumnezeu ne aduce adevărul, măcar că El ne întristează, măcar că nu prea ne place. Pocăința este porunca lui Dumnezeu în primul rând. Nu ideea unor oameni, nu ideea pocăiților. Pocăința este porunca lui Dumnezeu. Iisus a început să propovăduiască și să zică, pocăiți-vă! Cine spune asta? Nu păstorul, nu cultul penticostal, nu altcineva, o spune însuși Domnul Iisus Hristos, slăvit să-i fie numit. Și spunea aici în Fapte, capitolul 17. Dumnezeu nu ține seama și poruncește, auzi, poruncește, nu-i recomandare. Nouă ni se pare așa că Domnul ne cam recomandă. Bă, să recomandă, dacă vrei și nu să te pocăiești, nu! Dumnezeu îți poruncește, că vrei, că nu vrei, că îți place, că nu-ți place. Dumnezeu îți poruncește să te pocăiești. Dar mie îmi place viața. Am stat de vorbă cu oameni buni în țara noastră, a fost în multe state și acolo în Buzău. Dom'le, eu vreau să mă pocăiesc, vreau, spune, știu că trebuie să mă pocăiesc. Dar mai am de însurat în copii. După ce e soară pe ăștia doi, le vine boț. Mai trebuie să le fac botez. După aia mai are o cuvântie la o bunată. Și uite așa pe ce viața. Și știe că trebuie să te pocăiască, dar nu mai nu se pocăiește. În această zi, Biblia spune așa, El poruncește când acum tuturor oamenilor de pretutinde să se pocăiască. Dacă ești om în seara așa, asta ești tânăr, bătrân, care e copil, porunca-i pentru oameni, nu-i pentru câini. Porunca nu-i pentru animale, porunca este pentru oameni să se pocăiască.
Ce este pocăința? Este porunca lui Dumnezeu. Apoi, în definiția ei, pocăința, nu-i complicat. Pocăința este schimbarea minții. Pocăința este schimbarea modului în care gândim. Pocăința este schimbarea modului în care noi vedem lucrurile. Cum spuneam, Dumnezeu este Dumnezeu și El are un set de valori. Lumea aceasta are valorile ei. De exemplu, lumea aceasta să fie mare, vașta, mare și mecheri, e o valoare. Valorile promovate astăzi în România. Ăla care are numai două clase, panelist, nu știu care, are numărul 1 pe YouTube în trending. Și ascultă milioane de oameni. Habar nu are să mă dea să mă întrebe, dar e numărul 1. Valorile s-au schimbat, s-au dat pe dos în ziua de astăzi. Valorile oamenilor sunt așa de diferite de valorile lui Dumnezeu. Și vii la biserică și spune, frate, frate, da, smerește-te. Dar să se smerească eu. Dar ce despertare? Unde dacă își cere el iertare să-i pună în genunchi înaintea mea. Nu-l e! Dragul meu, pocăința are niște valori. Pocăința este ceea ce facem în viața noastră să trecem de la valorile lumii la valorile lui Dumnezeu. Spune cuvântul Domnului în Isaia, capitolul 5, versetul 20, când Dumnezeu striga poporul Isaia și spunea așa, mai de cei ce numesc răul bine și binele rău. Vreau să vă întreb, nu se întâmplă astăzi așa? A creat Dumnezeu familia, uniunea între un bărbat și o femeie. Și oamenii ce spun astăzi? Nu, Domnule, nu asta e bine. Bine este să se căsătorească un bărbat cu un bărbat și o femeie cu o femeie. Vai de cei ce numesc răul bine și binele rău. Valorile acestei lumi sunt acestea. Trăiești cum vrei, faci ce vrei. Nu contează ce faci. Mă duc aminte și soția mea a făcut medicina, era la Arad, 6 ani de zile, într-o zi povesteam, era cu colegele ei în curte. Și știa că ea e pocăită, mergea în tată cu vincios, cu atât, cu fusă, cunosc, umblă, pocăită, e adevărat. Și i-au spus aceste fete, a, zice, la voi, la pocăiți, voi, n-aveți voie să umblați cu unul pe oameni. N-aveți voie să vă mâncați înainte să vă dăți. Ia foarte bine. Și ea zice, da, așa este, n-am nevoie. Te-ai dat Domnul un cuvânt. Și întreabă așa, auziți, dar vouă cine va da voie? Care el a făcut o chemat sau șucat și au zis m-am dat, dar chiar mă nu știu de voi. Că și nouă preotul despre la fel să nu gândim. Valorile lumii și valorile lui Dumnezeu. Dar în ziua de astăzi nu mai este valoare. Să fii virgin, să te păstrezi curat. Pentru lumea asta nu mai o râde de tine. Și dumneavoastră, fetelor și băieții care sunteți supuși unor presiuni extraordinare din lumea aceasta. Dar ce mântuim? N-ai încercat mântuim mai aproape? Nu. Rămâi la valorile lui Dumnezeu. Să ne întoarcem la valorile lui Dumnezeu. Așa asta înseamnă pocăință. Problema este că mintea noastră este infectată cu un virus. Nu cu COVID-ul ăsta nostru. Asta e... Dar face mai nimic, nu face. E infectată de virusul păcatului. Care ne face să gândim pe noi, spunea Dumnezeu. Dumnezeu spune, cei din tâi vor fi cei de pe urmă. Dacă vrea cineva să fie cel mai mare, cum să fie? Să fie cel mai mic, sfârșitul tuturor. Dumneavoastră ați văzut la primar, la președință, la... Nu-i mai numesc. Când vor să ajungă sus cumva, să smeresc, merg la biserică, postesc, se roagă, se spovedesc. No. Împroșcă cât mai mult cu noi pe toți ceilalți să iasă în picioare. Îi împroșcați, cât ați văzut, dar totul nu vă luat. Ați spus valorile lumii. Așa gândește lumea. Cum gândește Dumnezeu complet? Complet opus. Hai să iau un alt exemplu, timpul de ceva vreme. Să iau exemplu copiilor în familie. Asta e greu, un subiect greu astăzi. Oamenii spun, băi, să ai un copil, doi, e bine. Numai cu vreo 7 ani eram în nevoie, cu 8 ani, și am fost cu primii doi copii în pat.
Și pe când mă duceam acasă, soția era acasă cu al treilea, o mă întâlnește pe bătrânică și spune, o, felicitări. Și eu, mulțumesc, și fac felicitări. Dar zice ea, da, da, ajunge. Dar zic, dar de ce? Nu mai am una acasă. Mai am una acasă. Zici că nu zic de ea. Nu știu ce credeți am acolo ăsta. Ei, acum mai spune că mai am acasă pe lângă și la patru lângă cinci. Și oamenii zic, băi, dar ce te dai să mănânce, mă? Îți mâncă ulei. Păi spune, slavă Domnului. Nu te mâncă ulei. Lumea așa gândește, copiii s-o povară. E greu cu copiii, mă spune, nu este ușor. Luni de zile, după cum fiecare copil se năștea, luni de zile, când soția deja era obosită, dar în fiecare noapte, la ora 4-5, mă trezea să mă fac la ăla divus. La apă de praf. Luni de zile. Când dormeai mai bine? E, până acum astăzi se trece cursul, deja la... Nu mai trebuie. Oamenii au ajuns astăzi să aprecieze câinii și pisicile. Asta e valoare pentru ei, copiii. Na, copiii o greutate. Hai să vă citesc ce spune Biblia. Psalmul 127. Auziți? Iată, 103. Iată, fii sunt o moștenire de la Domnul, rodul pântecelui este o răsplată dată de El. Astea sunt valorile lui Dumnezeu. Ce spun oamenii? Uite, copii? Ei nu trebuie copii, vreau să-mi trăiesc viața. Ați observat, nu știu dacă ați auzit, în ziua de astăzi, Institutul Național de Statistică dă avertisment după avertisment. Poporul român este într-un declin în ce privește numărul copilor care se nasc în luna iulie, anul acesta citeam. Sau au murit mai mulți oameni decât s-au născut copii. Până în anul 2050, spune INSE-ul, vom fi 14 milioane de oameni. Cei care sunteți de vârsta mea, luați-vă gândul la pensii, nu o să-ți pensii. N-are cine să muncească la 14 milioane să plătească, să ne plătească nouă, care atunci vom fi bătrâni. Nu se fie cine să muncească, pentru că toți cresc câini și pisici. Mai cresc copii. Dar Dumnezeu ce spune? Fiii sunt o moștenire. Dumneata, dacă te-a sunat din America un judecător și a spune, domnule, uite, ai avut un ia, un pe ce nu știu cine, nu mai are pe mine, dar bătare ești moștenitorul. $1,000,000, ce ai zice? Așa, da. Mi-a pus Dumnezeu mâna în cap. Merg oamenii joacă la loto, la bingo. Ferească Domnul să facă ceva mai pocăiți. Și când câștigă, a, cum ați binecuvântat. Știi ce spune Dumnezeu? Asta nu e binecuvântare. Și dovada este că într-un an, maxim doi, toți cei care au pus via mare toate din s-au distrus, au divorțat, s-au nenorocit. De ce? Că nu e binecuvântare. Dar Domnul spune să ai 8 copii, 9 copii, 15 copii. E binecuvântare. Și oamenii spun, ferească Domnul. Vedeți cum gândește Dumnezeu și cum gândesc oamenii? Ei, pocăința înseamnă să mă întorc de la gândirea lumii la gândirea lui Dumnezeu. Și ajung să gândesc cum gândește Dumnezeu. Să numesc, băi, de cei ce numesc în mine. Și bine de rău. Dumnezeu spune, e bine. Deci aici, rodul pântecelui este o răsplată dată de El. Știți cum văd eu? Se uite Dumnezeu la o familie și le place de ei. Se bucură, se iubesc, trăiesc, se luptă în pocăință. Și spune Dumnezeu așa, cum aș putea să-i bine cu Dumnezeu? Ei, dacă ne-ar întreba pe noi, ne-ar ști. Mercedes-ul, vila cu două etaje, conturile pline, asta ar fi binecuvântarea, zice lui. Și Dumnezeu zice, cum aș putea să-i binecuvântez? Știu cum e binecuvântat. Le mai dau un pochiu. Și soția că n-au zice, mă dau nimeni de șlapă. Zice, vreau să-i răsplătesc. Vreau să-i binecuvântez. Când au de soțul, vă spunea, nu frate, mai bine. Mi dai eu o soră și... Frate, când mi-ai spus soțul meu, care a rămas răștată, urmă doar pe cuvânt. Oamenii așa gândesc, fraților. Oamenii așa gândesc. Copiii sunt o povară. Aici, bine, nu este ușor. Eu am venit cu șoi bani pentru că a fost condiția ca să poți să vii. Și spuneam că vreau lui soția născută în urmă cu două săptămâni. Cel de-a nouălea copil, al șaptelea copil născut prin cezarian. Șapte cezariene. A dat Dumnezeu știința medicilor peste care. Că Dumnezeu e Dumnezeu și face ce vrea să fie numele.
A spus doctorul, du de acasă că te rezolvi, nu mai ai cu copiii în grad. Dumnezeu a făcut la un an al doilea. Că Dumnezeu știe să-și păstreze numele slăvit să-i glorie. Înțelegem noi care sunt valorile lui Dumnezeu. Pocăința înseamnă să vin de la valorile lumii, să mă întorc la valorile lui Dumnezeu. Și cum fac asta? Fac asta întorcându-mă la Dumnezeu. Când mă întâlnesc, cum cântau tinerii, când m-am întâlnit cu Hristos, viața mea s-a schimbat. De acum nu mai trăiesc după valorile lumii. De acum trăiesc după valorile lui Dumnezeu. Doamne, ajută-ne la aceasta. Mă rog ca Dumnezeu pe voi care astăzi intrați în apa botezului să vă ajute să fiți așa. Iar noi care ne-am pocăit să ne cercetăm, trăim după valorile lumii sau valorile lui Dumnezeu. Când tinerii noștri astăzi, fetele noastre, au dea o tânără, se pregătea de măritiș și se întreba cum aș putea să fac să n-am copii. Păi dacă nu vrei să ai copii, mă, du-te și te căvărești. Uite mărita, uite însura. Dar astea sunt valorile lumii. Ba, lumea spune, auzi, măcar 3-4 ani să n-ai copii, să te distrezi, ne la mare, la distracție. Că așa îi place în lumii, așa place firii pământești. Dumnezeu spune, vreau să te binecuvântezi. Și oamenii spun, de astea binecuvântări. Ei, pocăința înseamnă să ne întoarcem de acolo, de la valorile acestea ale lumii. La bară. Ești în stare pentru 10 lei în plus? Vezi, poporul nostru român, noi tot toată ziua comentăm, oșa din Parlament, oșa zice, eu am fost toată ziua. Dar eu am fost la piață și dacă am putut să dea un leu, un pus pe ce? Un leu! Ce faci cu un leu? Dacă am putut să mă gândesc cu un leu, pe mine, cu unul, cu altul, cu unul, doi și tot așa. Și noi știm de ei că scoți. Cei mai mulți oameni din țara noastră, de la rând de acolo, la fel. Pentru că așa gândesc oamenii. Dar să fii integru financiar astăzi. Aaa, de unde aș putea să povești? Să cum spuneam, să te păstrezi. Eram la nevoie, am văzut cineva la grană. Și de la Brașov mă întorceam și am luat pe cineva în mașină la ocazie. Erau doi tineri, nu erau căsători. Și au intrat de bagheta din spate, au început, au fost să se ducă. Și zic eu, alo, alo, ce-i cu voi? El așa, un verde, așa, zice, ce-i mai bun? Zic, spuneți să străiți? Păi nu, dacă voi, tu n-ai pus de atingi de atunci să străiți. Ai, domnule, lasă-mă astea din evumeniu. Nu fi din evumeniu, dar după Biblie. Oamenii așa gândesc, poți să trăiești cum vrei, poți să faci ce vrei. Dumnezeu spune, nu poți să faci. Nu poți să gândești, nu poți să trăiești cum vrei. Și apoi să aștepți să fii binecuvântat. Pocăința înseamnă să mă întorc de la modul de gândire al lumii și să încep să gândesc cum gândește Dumnezeu. Îmi place foarte mult Isaia 55, versetul 7. Să se lase cel rău de calea lui și omul nelegiuit să se lase de gândurile lui. Să se întoarcă la Domnul care va avea milă de el, la Dumnezeul nostru care nu obosește iertând slăvițe pe numele. Și continuă, căci gândurile mele, iată problema, nu sunt gândurile voastre. Și căile voastre nu sunt căile mele. Și cât sunt de sus cerurile față de pământ, atât sunt de sus căile mele față de căile voastre și gândurile mele față de gândurile voastre. Ei, dragii mei, pocăința înseamnă de la gândurile mele, de la căile mele să mă întorc, să merg pe calea lui Hristos. Să ajung să gândesc cum gândește Hristos. Și în toate domeniile vieții, modul în care vorbești, modul în care te îmbraci, atunci când vii la biserică și te înțapă o soră, ți-a spus așa un cuvânt, te-ai plecat, la noi, prin niște frații de biserică, au de discuție, s-au ajutat la biserică și nu trebuie pe un moment, frate, cum ai vrut, mă, să te ceri în biserică? Frate, nu știu că eu acasă, de acasă am plecat așa bucuros, nu era un plecat. Nu știu cum ai reușit, mă, de la spirătură și la bucuros în domnul, să ajung să te ceri. Gândurile noastre sunt așa de diferite. Ai venit la biserică, te-a înțeleg puțin, sau eu nu mai vin la biserică. Pocăința înseamnă să te lași de gândurile acestea, să primești gândurile lui Hristos, Doamne ajută. Pocăința mai înseamnă să vii să ți se ierte păcatele. Cum se iartă păcatele? Păcatele se iartă și acești cinci tineri credem că Domnul le-a iertat păcatele și i-a curățit.
Și noi care suntem pocăiți, Doamne ajută-ne să fim cu păcatele iertate. Pocăința înseamnă să ai păcatele iertate prin jertfa Domnului Iisus. Păcatele nu se iartă dacă dai bani la biserică. Păcatele nu se iartă dacă construiești o biserică. Păcatele se iartă doar dacă vii la crucea Domnului Iisus. Și atenție mare, păcatele se iartă câtă vreme suntem în viața aceasta. Într-o zi plecam la biserică la ora 1, ora 12:30, acolo de locuiesc în nevoie, și l-am luat pe campul de la biserică, sunt era în drumul meu și mergea spre casă. Și în vremea aceea nu le cunoșteam, și le întreb, Domnule, ați dat acolo cu preotul, cu ceilalți, te rog, spune și mie, și cu pocăința, nu dau de pocăință, și cu pocăința, am vrut să văd ce zice. Și nu aș putea să spună multe, dar zice, am zis, dacă nu te pocăiești de vreme, ești pe pământul acesta, nu e nicio problemă. Când mori, lași niște bani la ai tăi, cheamă, se fac niște slujbe și sufletul tău e mutat de acolo, din ea de mutat în cer. Eu când am auzit, zic, Doamne, sună extraordinar. Dar zic, puteți să ne arătați din Biblie, că acum nu pot să trebuie, mai descrie în Biblie. Și scrie. Și chiar atunci aveam mașină, făcam cu Biblia, chiar traduși la ortodox. Și paream de ale, ce să fie ortodox. Și pună brațe, te duci acolo, e Biblia, zic, arătați-vă din Biblie. Și caută doar minute, Doamne, nu găsesc acum, dar scrie. Vă las numărul de telefon, vă rog să-mi spuneți, să-mi spuneți. Că asta e extraordinar! Păi ești curvesc, beau, fac tot ce beau eu. Păi las cu 2000 de euro, chem niște oameni, niște păsturi, chem o amară, îmi fac o slujbă și sufletul meu e mutat în cer. Asta sună frumos, dar nu e adevărat. Ca să știți, spunea Domnul Iisus, că Fiul omului are putere pe pământ să ierte păcatele. Atenție, păcatele nu se iartă în cer. Păcatele nu se iartă după ce pleci din lumea asta. Nu se pot ierta. Iată într-un domeniu unde trebuie să ne schimbăm mintea. Când merg oamenii și la noi spuneam și îți măsați pe frate, măi, când mergeți la cineva care a murit, nu mai spuneți Dumnezeu să-l ierte. De ce? Că sună frumos, toți oamenii o fac. Da, sună frumos, dar Dumnezeu nu mai poate ierta. Pentru că Fiul omului are putere pe pământ. Dar el nu are timp cât de pământ să neagă la biserică. El are demers la meci, are demers la politică, are făcut un cunie lui. Dacă nu o pleca de pe pământ să vină, tot se facă intrarea în cer. Și încă imediat. Vreau să, pentru tinerii dumneavoastră, pentru noi toți, să înțelegem un aspect foarte, foarte important. Pocăința înseamnă transformare, înseamnă schimbare. Spunea Domnului în Roman, capitolul 12, cu 2, dacă vă rog, să nu vă potriviți chipului deamului acestuia, ci să vă prefaceți. Ce înseamnă să te prefaci prin înnoirea minții, ceea ce vorbeam? Nu înseamnă să te faci că ești pocăit. Unii așteaptă după pocăința. La biserică sunt asfinți. Acasă? Aici la biserică se roagă, Doamne, miră de mine! Mergi acasă, strigă la sos, strigă la vacă, strigă la porc, mai câte mai ziua face. Să te prefaci, să fii transformat, schimbat în viața ta, să te prefaci, să te schimbi prin înnoirea minții. Asta înseamnă pocăință. Și vă las o imagine, și cu asta închid, din 2 Petru, capitolul 2, spune cuvântul Domnului în versetul 22. Cu ei, care îi mai sunteți, cei care au fost la pocăință s-au lăsat, cu ei s-a întâmplat ce spune zicala adevărată. Câinele s-a întors la ce vărsase și scroapa spălată s-a întors să se tăbălească iarăși în mocirilor. Eu sar peste prima imagine pentru că nu vreau să vă stric copă de mâncare, dar rămân la a doua imagine care este spusă aici. Scroapa spălată s-a întors să se tăbălească iarăși în mocirul. Eu nu am acasă de la curceluș și erau mici și am dus copiii mei, mergem în de mâncare, și le-am arătat ceva. În porc, în cum mai spune scroapă, în porcul acela, în el, există ceva care îl face toată ziua să râne. Așa-i cu botul acela care îl are, eu mă pot
grădina acolo, dar a spus, se simt de bine. I-a lăsat prin grădină, mi-a luat grădină, pot să pun acolo. Totul mi-a rămas mic. Cu tot a făcut o oară complet. Așa sunt bune tine, încă neînnoiți. Toate locurile, toate site-urile, în toate locurile modale, te cheamă Domnul să vii la el, să dăm mântuirea, să lăviți, să fie urmă. Dar altceva vreau să vă spun. Am arătat copilor, a fost vară, a fost cald și le puneam apă într-un bailic acolo, ei, mă rog, făceau ce făceau, și când veneam, spălam acel bailic și apa aceea care era acolo, aruncam jos. În momentul în care o aruncam jos, nu se făcea puțin noroi. Aveau o plăcere extraordinară. E, nu, ce făceau voce? Care? Se băgau acolo în noroi. Se băgau în noroi. Să cum hai să ne imaginăm. Eu iau un astfel de purcel, de porc, de cum spuneți dumneavoastră, vreți să spuneți dumneavoastră, și iau furtul și îl spăl bine. Îl spăl bine, frumos, o să-l ung, o să arate, să sclipească. Și spun, auzi, te-am spălat, te-am muns, ești ca nou. Te-am rog frumos, nu te mai dă înapoi în mocilă. Ce faci tu? Te ascult, da? Nu te ascult. Ai plecat în apa cu care l-ai spălat, a fost mai. E plăcerea, uite ce? În el, e plăcerea asta, Dom'le, îi place ce face noi. Că tu l-ai spălat, îl iei incolată și îl speli incolată și din nou îl face, puneți. Și din nou îi o să nu mai intra acolo. Când pleci de acolo, sau în asta, intră înapoi în mocirul. Și vreau să spun ceva cu asta. Nu-i suficient să vin iertat și spălat. Mare atenție ce vă spun. Pentru tine de dumneavoastră. Pentru noi. Nu-i suficient să te spovedești. Nu-i suficient să te mărturisești. Nu-i suficient ca Hristos să te spele cu sângele Lui. Dacă nu se întâmplă în tine o transformare, când pleci de aici, intri înapoi în mocilă. De ce? Pentru că asta e firea pământească. Dar hai să ne imaginăm ceva, scuteți. Luăm un alt exemplu, un alt animal. Mâța, pisica, cum zicem noi. Eu nu suport. Mie mă vine de rasă, tot așa mizeria acolo. Nu pot să de rasă. Vin la mine și fac tot la mine. Ați văzut vreo pisică să intre în noroi ca un porc? N-ați văzut? Se pune așa cu lucrurile de pe oameni, dar să-i bute mă de acolo. Vreau să-ți văzut pe așa? Pisică sine acolo în noroi. Nu e găsit la asta. De ce? Firea ei e ceva care îi groasă de noroi. Când plouă, ați văzut cum merge în plouă. Nu așa din timp pe tineri sus. Dacă s-a stropit, s-a murdărit pe un gar, undeva se pune sigar. Ea nu suportă mizeria. S-o viescă, se devorește în noi. Asta e o problemă. Dumnezeu. Nu se poate asta. Așa e copilul lui Dumnezeu. Sau copilul fără Dumnezeu. Nu e suficient să fie ta. Hai să ne imaginăm că am putea, nu putem, dar să ne imaginăm. Am putea să luăm din pisica aceasta, țigă inima ei, să o punem în porc. Mă rog, nu se poate. Un exemplu, să dăm copiii. Dintr-o dată, când ai pus firea din inima din pisică în porc, operație de transformare, dintr-o dată porcul acela îl speri și el se uită la groapa aceea unde se bagă frații lui. Se uită la groapa aceea și spune, acolo eram și eu, că spune bine, între noi, între ei eram și noi, toți din nou, când trăiam după mersul lumea acestea, acolo eram. Și se uită, acolo am fost eu. Dar acum nu mai îmi place acolo. De ce? În el s-a întâmplat o transformare. O nouă fire a fost pusă în el. Și dacă cumva a alunecat înapoi, imediat Dumnezeu se curăță. De ce? În viața lui s-a întâmplat ceva. Frații mei, așa eram toți lui Ioan. Ne plăcea să stăm în mocirul. Dar când am venit la Iisus Hristos și ne-am întâlnit cu Iisus Hristos și se gânda aici, dacă doar ai păcatele iertate, dar Hristos nu te-a schimbat, mâine te vei duce înapoi în mocirlă. De aceea merg cu unii oameni și se spovedesc. Merg cu unii oameni și se mărturisesc. Merg cu unii oameni și spune, Domnule preot, iartă-mă că am furat 5 căpițe. Dar zice, iartă-mă că mă iau mâine încă una. Aia nu-i mărturile, nu-i spovedare, nu-i pocăință. Pentru că
pocăința înseamnă să te oprești. Oamenii mei, oamenii vin chiar și la păstor să se mărturisesc plâng. Dar ce trist, în două zile, în vechi zile, înapoi acolo. De aceea pocăința nu înseamnă doar spălarea nașterii din nou. Nu înseamnă doar spălarea de păcatele noastre. Spune în Tit, în capitolul 3, versetul 5, El ne-a mântuit nu pentru faptele făcute de noi în neprihănire, ci pentru îndurarea Lui, prin spălarea nașterii din nou și prin înnoirea făcută de Duhul Sfânt. Fratele meu care ești, dă-mi voie să te întreb, în tine s-a întâmplat transferul acesta de la fire pământească la fire dumnezească. Spune-mi 2 Petru 1, versetul 4, prin care i-a dat păgăduințele lui nespus de mari și scumpe, ca prin ele să vă faceți părtași, iată firea care trebuie să fie acum a noi. Firii dumnezeiești, născut din nou, născut din Dumnezeu, să vă ajute Domnul să fie așa, Doamne ajută-ne! Ai intrat în firea dumnezeiască? S-a întâmplat în viața ta acest transfer de la fire pământească care duce la un om pământesc, la fire dumnezeiască, care duce la un om duhovnicesc? Dacă nu s-a întâmplat, poți să vii în fiecare zi să-și ceri iertare. Te putem spăla în fiecare zi, te unge, vă spune în etichetă pentecostal, cum vrei tu. Dacă nu se întâmplă transformarea, să intre în viața ta această fire dumnezeiască, mâine, poimâine, peste o săptămână, peste o lună, te întorci în mocirlă. De aceea pocăința înseamnă nu doar să fim iertați, nu doar să fim spălați. Pocăința înseamnă în profunzimea ei. Înseamnă o înnoire, o transformare, o schimbare. Dumneavoastră, frați și surori, care v-ați pocăit? Cum trăiți? Eu întrebam la unul ex, două surori s-au certat și eram plecat, am ajuns după două săptămâni la una dintre ele și spun, soră, de cât timp nu vorbesc? Și sora cealaltă care zice, de cât timp? A zis, și de vreo două săptămâni. O întreb eu, la noi sunt mai, nu știu unde, învățăm acum, dar zic, pot să dorm noaptea? Da, eu sunt eu, zice, nu fac grijă. Păi Biblia spune că să n-apună soarele pe semânia voastră. Noi ce gândim? Când a fost un schimb de discuție între soț și soție, un schimb de vorbe între soț și soție, se culcă soțul se întoarce în pace și soția în partea sunt cam diferite. Și Biblia spune să n-apună dumneavoastră trăiți așa? Dacă s-a întâmplat să cadă, să cazi într-o greșeală, stai acolo ca animalul care se bălăcește acolo, sau imediat spui, am mătărit, mă duc să mă curăț. Nu mai suport! Spune unul cu Ioan capitolul 3, că copilul lui Dumnezeu, zice, ei nu mai pot să păcătuiască. Ei nu mai suportă să păcătuiască. De ce? În firea dumnezeiască, născuți din Dumnezeu, suntem oameni noi. Dacă tata este sfânt, copilul născut din apă și din Duh, din tata, și el va iubi să fie sfânt, poți să trăiești o săptămână mocirlă? S-ar prea putea să nu cunoști Dumnezeu. Poți să stai o zi supărat, să treacă noaptea, să nu te împaci? S-ar prea putea că nu ai fost schimbat. Dacă ești copilul lui Dumnezeu, trăiește sfânt ca Dumnezeu. Mă rog ca Dumnezeu să vă binecuvânteze. Să vă binecuvânteze tinerii copii aceștia minunați. Să reveste Domnul Harul peste dumneavoastră. Și în viața aceasta, tot mai mult din oameni firești, să ajungem oameni duhovnicești. Și într-o zi, cei care ajung duhovnicești, vor ajunge cu Dumnezeu în ceruri. Dumnezeu să ne ajute. Amin.